Aproape mi-am terminat desenul. Carioca asta s-a stricat. Poate dacă o bag în gură? Tot nu funcționează. Ce enervant! Ce cariocă idiotă! Vreau să-mi termin desenul! Ai grijă, scumpa mea! O să folosesc pe asta roz. Nici asta nu merge! Era cât pe ce? Ia să vedem! Ce-ai pățit? Nu pot termina desenul! Nu mai merg cariocile! Asta da problemă? Oare ce pot face? Știu! Mami o să te ajute imediat! Grăbește-te! Ia un șervețel umed și împăturește-l. Apoi lipește-l de o bucată de scotch. Pune un bețișor de urechi peste șervețel. Și rulează-l, menține capetele bețișorului de urechi neacoperite. Acopere-l la final cu scotch și taie-l. Apoi picură cerneală colorată peste capătul bețișorului. Șervețelul umed va absorbi cerneala și așa ai obținut rapid o cariocă! Poftim, scumpa mea! Wow! Pot să-mi continui desenul? E super! Mersi, mami! O să desenez soarele! Bravo, puiule! Ce distractiv e! Vrum, vrum! Au! Camera asta e un dezastru! Bună, mami! Știu! Trebuie să ies, dar vreau ca această cameră să fie curată până mă întorc. Dar, ok. Nu, nu. Ăsta e cel mai înalt turn din lume. Oh, nu! S-a întors mama! Trebuie să fac ceva și repede! Aspiratorul ăsta o să fie util. O șosetă? Stai, s-ar putea să meargă. O să pun șoseta peste furtunul aspiratorului. Apoi o să aspir toate piesele de Lego. Adică le strâng rapid și nu le pierd. Mai trebuie doar să scot șoseta. Wow, ce multe sunt! Trebuie să ascund chestia asta. Ce treabă grozavă! Ha? Asta, da. Meriți o gustărică. Mersi! Să mă joc! Aoleu, ușurel! Poftim, ia-l pe ăsta! Nu mai place ăsta! Ți-am zis să termin! Stai! Joacă-te cu robotul ăsta! Oh, îl vreau! Distracție plăcută! Wow, ce cool e! Acum pot să-mi fac unghiile! E plictisitor! Joacă-te cu mine! De ce se tot întâmplă chestia asta? Știu! Pot să folosesc pufuleții ăștia. Înmoaie pufuleții în apă, apoi lipește-i unul de celălalt. Seamănă cu niște cuburi de construit. Îmi plac cuburile de construit? O să iau bolul ăsta. Iu, chestiile alea ar trebui să-l țină ocupat o vreme. Așa da, relaxant. Ce-i aia? Ha-ha, ți-am făcut-o! Oh, ce frumusică ești! Poftim biberonul! Nu, nu vreau! Asta e, îmi rămâne mie! Poate vrei niște iaurt delicios? Ce cremos e! Ia, puiule, gustă-l! Nu! Trebuie să mănânci ceva! Așa, cred că știu ce pot să fac. O să iau un iaurt mic și o să-i adaug colorant alimentar. Apoi o să-l amestec bine. Ce culoare intensă are! E suficient! Ia uite, puiule! Oh, wow! E albastru! Vreau! Poftă bună, prințesa mami! E delicios! Oh, fetița mea se face mare! Hai să te curățăm pe față! Am ratat un loc! Trebuie să plecăm, scumpa mea! Mami trebuie să oprească răufăcătorii din oraș!
Lasă jucăria aia, trebuie să iei jacheta asta pe tine. Mersi, mami! Ce cu minte ești! Și ce grea! Îți place să mănânci nuclu, mă? Ce joc distractiv, mami! Oh, cred că am făcut hernie! Ok, încalță-te cu cismulițele! Cheryl, vin înapoi! Ia uite-o cum aleargă! E adorabilă! Poate aș putea folosi cătușele astea! Nu, aș fi o mamă rea! Deși... Depărtează picioarele! Sunt nevinovat, doamnă ofițer! N-am făcut nimic ilegal! Da, sigur, am mai auzit placa asta! La secție cu tine! Mi-a venit o idee! Am nevoie de amprentele astea! O să decupez două cercuri! Și apoi o să le lipesc pe perete! Hei, mami! Hai să ne jucăm un joc! Crezi că poți să-ți pui mâinile pe perete? Ok, e ușor, mami! Uite, fac ce trebuie! Și acum, mami? Stai așa, puiule, te descurci de minune! Da, ai reușit! Ai câștigat! Da? Ce tare! Ok, acum hai să mergem! Ok, scumpo, poftim niște pensule și vopsele! Distracție plăcută! Oh, nu! Ce-ai făcut? Sunt artistă, tati! Uite! Mama ta o să fie atât de nervoasă! Deși... Ia o foaie de hârtie albă și pune niște vopsea pe ea! Apoi pune niște roșu! Întinde vopseaua în cercuri mari! Apoi bagă foaia într-o pungă de plastic! Scumpo, ia uite ce am eu! Wow, tati! Îmi place la nebunie! Opa! Uită-te la vopsea! Se împrăștie peste tot! Dar nu se mai face mizerie! Nu merge! Suflă un pic mai tare, dragule! Așa, mami? Cartea mea! E fleașcă! Joacă-te frumos, scumpule! Dar, mami, baloanele mele sunt defecte! Am făcut deja un duș azi! Ups, scuze, mami! E doar un copil! Inspira adânc! E ok! Nu-mi place jucăria asta! Știm ce să fac! Durează doar o clipă! Ce de baloane! Ah, exact ce-mi trebuie! Pare perfect! Uite ce ți-a luat mămica! Oh, mamă, e un porc! Și face baloane! Nu se poate! Sunt atât de entuziasmat! Du-te să te joci cu el! E grozav! E atât de distractiv! O să fim cei mai buni prieteni pentru totdeauna! Cu plăcere, dragule! Și acum pot să-mi citesc și eu cartea! Vai! Ce-a explodat aici? Se pare că asta e o treabă pentru o super mamă! O să curăț Luna locul ăsta imediat! Scute ce murdare, a? Pe curând! Nu se pune nimeni cu mămică isteață! Vai, îți plăceau chestiile astea? E timpul să se bucure altcineva de ele! Un pic cam dulce pentru gustul meu! Creionul meu! Ce ți-am făcut? Începe acum procesul de ascuțire! Ia uite ce chestie interesantă! E ca un mic arc! Mami, ia uite! E foarte interesant! Stai! Am multe creioane! O să fie grozav! Uită-te la ele! Fiecare culoare a curcubeului e aici! Iar eu sunt pregătită pentru și mai multe creioane! Of! Mami? Nu mai ai creioane, scumpo? Stai puțin! Soluția se află chiar în fața ochilor noștri! O să pun luminițele astea în cutie! Frumoase, nu-i așa? Acum pune folie de plastic pe deasupra! Apoi înfășoară-o bine pe margini! Vezi cum am făcut asta? Și acum adevărata magie! Toarnă zahărul pe toată suprafața! Continuă până când arată așa!
apoi stinge lumina din cameră. Folosește-ți degetele ca să faci modele interesante. Scumpo, haide! Ce? Wow, e super cool! Poți să desenezi orice vrei. Atunci o să-mi desenez animăluțul preferat. Mă gândeam eu că o să-ți placă asta. Ah, sunt gata. Îmi pieptem părul? Și ce-ai pregătit pentru prânz? Un burger? Bleah! Merele astea mor, mamă! Cutie de plastic prostănacă! Stai puțin! Elasticele astea pot face mai mult decât să țină părul. S-a terminat cu merele stricate. Privește și învață! Mai întâi vine feliatul. Vezi? Uite-le! Dar n-am terminat încă. Elasticul vine în jurul lui. Da, eu am făcut șmecheria asta. Betty, scumpo, ți-am adus niște felii proaspete de măr. Acum hai să mergem la picnic. Am ales un loc grozav. Sunt gata să mănânc niște mere, mamă. Sper că-ți plac super proaspete. Acum e momentul adevărului. Sunt destul de proaspete astea pentru tine. Wow, le-ai tăiat acum? Nimeni nu le taie pe astea ca tine, mamă. E plăcerea mea. Sunt singură, deci e timpul pentru gustarea mea secretă. Ce bună o să fie! Hei! Un baton de Snickers? Îmi dai și mie? Ai aparat dentar, deci nu e indicat. Ok, fie, dar ai grijă la dinți. A plecat? Momeala dulce a funcționat! Acum pot să mănânc în liniște ciocolata. Mama! Mai ai ceva dulce? E ca un copoi când vine vorba de dulciuri. Poftim! Sigur nu o să mă găsească aici. Mama, dulciuri, stai! Nu mai alerga! Hai, dă-mi și mie din dulciurile tale, mama! Ok, cred că am pierdut-o. Vai, se furișează peste tot. Ce rapidă! Fiu, în sfârșit am scăpat de ea. Serios? Oh, a fost doar un vis sau mai degrabă un coșmar. Dar dacă se ascunde totuși pe aici, pe undeva? Nu cred, sigur doarme în camera ei. E timpul pentru o gustare nocturnă. Ah, salata! O să iau o frunză. Am o idee de nota 10. Gata, așa n-o să mai vadă ciocolata. Ah, ce foame! Poftim! Salată? Căh, nu vreau! A funcționat! Pot în sfârșit să mănânc ciocolata! O merit din plin! Mama, uite-te la mine! Mama, uite! Mama, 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 mama! Uite-te la mine! Mami vorbește la telefon acum! Știu, nu mi-a venit să cred că i-a dat un trandafir! Pot să sar mai sus decât oricine altcineva din lume! Mama! O să te stropesc! Stai cu minte, scumpo! Oprește-te! Mama încă vorbește la telefon! Așa, cum spuneam, eram sigură că nu o să rămână în concurs! Ține-te bine, domnule Wolfersons! Nu! Domnul Wolfersons! Prietenul meu cel mai bun! Wow! S-a vărsat lapte peste tot! Da, s-a vărsat peste tot. Acum trebuie să fac curat. Tava e plină cu lapte. Mi-a venit o idee genială. Așa, am niște colorant alimentar. O să pun câteva picături în lapte. Deja a început să se întindă. Acum o să adaug niște colorant roșu în mijloc. Apoi galben. Și verde. Pe urmă, un strop de detergent de vase. Uite cum se învârte de culorile! O să adaug niște pile de pată din bumbac impregnate cu detergent de vase. Acum avem același efect din mai multe puncte diferite. Wow, ce interesant arată! Ce culori drăguțe! Perfect!
Așa, acum stai cu ochii pe culori când timpul mamii termină de vorbit. Hei, tot eu sunt. Da, acum e ocupată. Să revenim la trandafiri. Of, ce grele sunt cumpărăturile astea. Am ajuns în sfârșit. Trebuie să le depozitez. Am golit punga asta. O să le aduc și pe restul. Da, cumpărături! Oare unde sunt gustările? Da, suc și chipsuri! Ok, tura următoare. Ăsta încape aici și astea acolo. Frigiderul ăsta mi se pare cam gol. A plecat iar! O să mai caut niște gustări. De data asta e ceva mai bun! Ciocolată! Ce deliciu! Îmi place mult ciocolata! Gata! N-ar strica ceva bun care compensă? Ce? Unde a dispărut toată mâncarea? Oh, nu cred! Hoții de mâncare n-au ce căuta în casa mea! Ce bine! A plecat iar! Mai vreau ceva bun! Eram sigură! De ce furi mâncarea din frigider? La naiba! A scăpat! Dar e căzut brățara asta de cauciuc. Știu cum pot să rezolv problema asta. O să lipesc cârligul ăsta de plastic pe laterală și alt cârlig pe ușă. Brățara cauciucată o să se întindă între cârlige și o să țină frigiderul închis. Problemă rezolvată! Ce bine! Dulciuri! Of! Hei! Nu pot deschide ușa! Nu mai ajung la gustări! Nu-i corect deloc! E atât de distractiv să desenez! Hei! Termină! Ce e? Îmi conduc și eu mașina. E distrus! Te vor răspui, tati! Grozav! Acum am dat de pe lele. Hei, copilașilor, e totul ok? E de datoria tatălui vostru să rezolve situația. Noroc că am tricoul ăsta. Gata! Nu e așa că e mai bine? Acum puteți să fiți mereu împreună. E vina ta! Vrei să-mi conduci mașinuța? Hai, e distractiv! Rom. Chiar e distractiv. Chestia asta arată uimitor și are și un miros apetisant. Uite, tati zboară! Câtă imaginație! Mâncarea e aproape gata. Poftim, scumpo, specialitatea lui tati. Ce e? Tergi! Papă, o să te faci o fetiță puternică. Dar măcar a încercat. Nu mănânc chestia asta. Dar am o idee! Vino aici, băiete! Sper că ți-e foame! Am auzit ceva? Nu, cred că e doar în mintea mea! Poftim! Poftă mare! Cum pot să mă joc? Ce terci bun! Ce? Unde e terciul ei? O iau razna! Nu pot să-mi înfometez puiul! Unde e bolul tău? Nu știu despre ce vorbești! Poftim! Trebuie să mă odihnesc, nițel! Mai mult terci? Sper că-i place câinelui! Uite și felul doi! Ce treabă, isteață! Ups! Scuze, tati! Bună încercare! Dar mi-am cerut scuze! Cred că știu cum să rezolv treaba asta. O să iau chestiile astea și pe aia. Șucăriile mele! Trebuie să te înveți minte. Sunt un geniu! Ventuzele astea o să mă ajute. Un bol cu terci călduți. Hai să încercăm iar. Și vreau să-l papi pe tot. Bolul ăsta nu mai pleacă nicăieri. Mulțumesc! Ce nu se mișcă? Haide! Ți-am zis, papă tot! Nu e corect! O să ai nevoie de asta! Vine avionul! Ce frumușel ești! Să aranjăm aici! Așa, nu putem să avem niciun fir de păr la locul lui! Și acum mâncăm! Să nu uităm de șervețel! Nu vrem să-ți pătesc cămașa! Mami se întoarce imediat! Bine, mami! Oh, Nutella! Poate că ar trebui să gust nițel!
Da, clar trebuie! Mama e ocupată, acum e șansa mea! O să fie atât de gustoasă! Ok, scumpule, prânzele gata! Chris! Nu regret nimic! Ești atât de murdar! Lasă lingura jos! Nu-mi vine să cred! Trebuie să te curățăm! Nu te mișca, ești un dezastru! Gata! Mersi, mami! Of, sunt plină de ciocolată! Mami trebuie să se spele! Băieții sunt băieți, dar n-are nimic! Stai, mi-a venit o idee! Știu exact ce trebuie să fac! Să mă apuc de treabă! În sfârșit curat! Ah, mai e Nutella? Ba nu! Încearcă mai bine chestia asta! Privește! Apasă dozatorul și Nutella o să iasă! Și nu mai faci mizerie! Wow, ce chestie-i viață! Mersi, mamă! Aș face orice pentru băiatul ăsta! Ești atât de frumușel! Nu, mersi, scumpule! Am un biberon curat! Sunt gata! Acum trebuie să prepar laptele praf! Care sunt cantitățile corecte? O să improvisez! O să torn niște lapte praf în biberon! O să fie bine! Oh, ce mizerie am făcut! Ok, de data asta o să măsor cantitatea. Am luat o linguriță. Încetişor, încetişor. Am luat prea mult, o să suflu excesul. Of! Am dat lapte praf peste tot! În regulă, a treia oară e cu noroc. O să elimin excesul cu ajutorul blatului. Nu! Ce ridicol! De ce e atât de greu? Hai că poți! Nu mai tremura! De ce îmi tremură atât de tare mâinile? Vai de mine, ce mizerie ai făcut! Uite, hai să-ți arăt un truc. Ai nevoie de un cuțit de unt. Taie pe verticală folia hârtiei. Apoi dezlipește jumătate din folie. Bagi lingurița și elimine excesul. Vezi? E ușor! Poftim! Wow! Ce linguriță umplută perfect! O să agit bine laptele ăsta praf pentru bebe. Gugugaga? Auleu! Asta e, bebe tot trebuie să mănânce. Și apoi micul ponei s-a îndreptat încetişor către casă. Ce tare! Asta e povestea mea preferată! Și după ce a ajuns acasă, s-a culcat la căldură între paie și a dormit. Și acum e timpul să adormi și tu. Dar nu vreau să adorm, mi-e frică de întuneric. Ce-a fost asta? Monștri din umbră! Mami! Vai de mine! Ce e? Mi-e frică! Am văzut un monstru! Am înțeles! Nu-i bai, am o soluție! Uite, mami are un spray special anti-monștri! L-am făcut foarte ușor! Am avut nevoie de o sticlă cu spray, un marker și niște elemente distractive. Am scris cu markerul pe sticlă. A trebuit să-i dau un nume ca să pară că e un spray real. N-a durat mult să scriu pe sticlă. În locul literei O am lipit un ochișor. Arăta bine, dar am vrut să o înfrumusețez și mai mult. Niște steluțe aurii. Apoi am umplut-o cu apă de la robinet. Pentru că cea mică n-o să știe ce conține. Voilà! Spray anti-monștri! Spray anti-monștri? Sperie monștri? Da! Noapte bună! Luați de aici și de aici, monștrilor! Da! Monștrii au dat de greu! Ce s-a auzit? Un monstru! O să-l strupesc! Of, scumpa mea! Oprește-te! Eu sunt! Mami? Scuze! E în regulă, nu-i bai! Important e să te simți tu în siguranță! Wow!
foarte frumos, puiule! Joacă-te în continuare! Îmi plac și ursuleții gumați! Sunt moi! Oh, mi s-a rupt popitul! Mami! E ok! Du-te să-ți iei altul cu care să te joci! Excelent! E timpul să mănânc! Oh, oare cine mă sună? Bună! Ce mai faci? Ai văzut ultimul episod? Știu! Nici mie nu mi-a venit să cred că ales-o pe ea! Ah, trebuie să-mi reîncălzesc mâncarea! O să-mi bag farfuria la microunde! Știu! Eh, episodul de săptămâna următoare pare să fie la fel de bun! Mami, unde sunt ursuleții gumați? Nu vreau să mănânc mâncarea ta scârboasă! Nu, nu, nu! Am băgat farfuria greșită la microunde! Ursuleții mei gumați! Oh, nu! S-au topit! E un dezastru gumat! Le-ai distrus! Geleurile mele! Stai! Cred că știu cum să salvez situația! O să așez farfuria asta și apoi o să bag un bețișor în geleurile topite! O să fac mai multe de jur împrejur! Acum le dau o formă și le las să se usuce! Au ieșit grozav! Dragule, nu mai plânge și ia chestia asta! Oh, wow! O acadea! Delicioasă! Are același gust ca geleurile mele preferate! Mersi, mamă! Ești cea mai tare! Wow! Hei, ia uite! Da, da, interesant, dar citesc ceva! Wow! Ce zici de asta? Uite! Nu mă mai deranja! Ți-am spus că citesc! Vai de mine! Ce face cu ursuleții ăia gumați? I-a topit! Și acum are o căpșună! Nu cred! A înmuiat căpșuna în ursuleții gumați topiți! Incredibil! Mi-a venit o idee genială! Am un borcan cu ursuleți gumați și un bol! Sigur pot face și eu asta! În bol cu voi, ursuleților! E timpul pentru cuptorul cu microunde! Ha! Acum trebuie să aștept să se topească! Super! Sunt gata! Abia aștept să gust rezultatul! Așa, acum o să am nevoie de niște căpșuni și de alte fructe. Ups, să nu uit nici de frigăruie, e foarte importantă. Am băgat căpșuna în frigăruie, ia să vedem. Cum se scufundă în ursuleții gumați topiți. O să o învârt ca să mă asigur că e acoperită complet. O să fac și mai delicioasă cu niște bombonele colorate. Ele fac totul să fie mai delicios. O să dau căpșuna asta prin bombonele ca să o acopăr bine. Vai de mine, ia uite-o, a adormit. O să mai fac câteva. De data asta o să folosesc și alte fructe. O învârt bine de tot. Oh, ce bine intră sosul în mure și ce strălucește strugurele. Și evident, niște bombonele colorate. Ce simpatice sunt inimioarele astea. Gata, am făcut o farfurie întreagă. Așa, o să trezesc bătând din palme. Am zis, bătând din palme. Hă? Ce s-a întâmplat cu lumina? Ce frumos e! Voila! Ți-am făcut o gustare romantică! Hai, alege una! Ce minunat! Poftim, gustă una! E delicioasă! Ia și tu una! Oh, wow! E ceva extraordinar! Și ce romantic! Draga mea, scumpă, ești bine? Da, sunt bine! Ce bine! Mai vrei? Nu? Bine! O să stropesc puțin trandafirul ăsta, chiar dacă e cam simpluț. Bună, draga mea! Ți-am adus un buchet de flori. Vai de mine! Ce surpriză frumoasă! Ce frumoase sunt! Și ce bine miros! Poftim! Fă-mi o poză cu telefonul! Ok, ești gata? Zâmbește! Stai așa! Fă-mi una în poziția asta! Mulțumesc, cred că ajung. Acum o să le pun în vaza asta. Dăm telefonul înapoi. Telefonul meu! Oh, nu! Nu! L-am auzit crăpându-se. Telefonul meu iubit. Ce mă fac?
Oh, da, nu e bine deloc. Poate n-ar trebui să te uiți la el. Vai de mine, e mult mai grav decât mi-am imaginat. Păi, poate îl putem repara cu niște scoci. Glumești? Păi, poate cu un ciocan atunci? Ai dreptate, evident că ai dreptate. Ah, ce prost sunt. O să-mi folosesc propriul telefon. Ok, hai să ne uităm la clipul ăsta cu soluții. Stai, aia e pastă de dinți? Nu-mi vine să cred că a umplut ecranul cu ea. Și acum freacă bine pasta de dinți? De ce face asta? Ok, măcar acum curăță telefonul. Poftim? Crăpăturile ecranului au dispărut complet? Hai să testăm și noi trucul ăsta cu telefonul tău crăpat. Am pregătit pasta de dinți! Sunt gata! Așa, a? O să întind peste ecran fix ca în clip. Așa, cred că ajunge. Și eu am un șervețel, ca să o șterg de pe ecran. Oh, se întinde peste ecran și atât. Nu cred că funcționează. Ah, ce pierdere de timp! Prietul meu telefon, la naiba! Ia stai puțin! Draga mea, ai ceva penat. Fix aici! Ah, glumețule! Mereu știi cum să mă faci să râd.